Lola! Lola! Cu un fulg în gură e, acum. Iată, i s-a lipit un fulg pe nas. Ce să-ți mănânci? O să-ți mănânce papagalii. I s-a lipit un fulg. Lola! Mai bine dau zoom decât să mă apropii. Lola! Ce e, fata? Ce e, mama? Ia-te! Lași nu apare pe zi. Ca o tigroaică merge. Și se duce după pereche, fii atent, ca o leoaică dintre aia. Lola! Ce-a făcut? Piși acolo, a? Nu-i mai ardei să facă nimic, mai bine ține în ea decât să mai facă.